Mai aveți 7 minute la dispoziție, domnul deputat. Mulțumesc, domnule președinte de ședință. Domnule ministru, stimați colegi, spuneam anul trecut la dezbaterea pe fonduri europene că România are nevoie ca de aer de accesarea de fonduri europene și că este vitală accelerarea acestui proces. Aminteam atunci lipsa informării cetățenilor asupra oportunităților și beneficiilor pe care le oferă accesarea de fonduri europene. Spuneam că beneficiarii sunt speriați de faptul că își cheltuie banii pe proiecte și nu îi vor primi înapoi. Încă există această teamă. Birocrația excesivă peste cerințele europene încă domnește și arta de a îngreuna lucrurile la fel. Domnule ministru, nu putem să ne bucurăm de eșecul atragerii de fonduri europene, pentru că nu este doar eșecul dumneavoastră, este eșecul României. Am spus-o și atunci și v-am spus că Parlamentul României vă poate fi un partener în acest proces. Din păcate, domnule ministru, nu ați înțeles nimic. Dumneavoastră considerați că plata cererilor de finanțare pentru proiectele pe care alții le-au implementat este succesul dumneavoastră. Dar întrebarea pe care nu o pune nimeni astăzi este următoarea. Simt românii această creștere a absorpției de fonduri europene? Haideți să întrebăm pe români dacă simt o schimbare în viața de zi cu zi. Haideți să întrebăm dacă simt o îmbunătățire a calității vieții. Ca urmare a faptului că dumneavoastră vă lăudați că ați crescut gradul de absorpție. Vă spun eu, nu simt mai nimic. Și pentru că vedem, domnule ministru, cu toții rezultatele ministeriale ale dumneavoastră, avem programe presuspendate, avem încă foarte mari nemulțumiri din partea beneficiarilor, permiteți-mi să vă fac cadou un carnet de notițe. Ați terminat, domnul deputat? Nu, imediat. Și am câteva, e dintr-un spirit colegial am făcut-o, domnule ministru, am câteva propuneri de îmbunătățire a absorpției acestui proces. Și o să le enumăr pe scurt pentru că timpul nu ne permite. Eficientizarea și accelerarea utilizării asistenței tehnice. Eficientizarea politicilor de personal. Transparentizarea completă a procesului de absorpție. Dezvoltarea capacității administrative la nivelul autorității publice beneficiare ale fondurilor europene. Încheierea contractelor de finanțare într-un termen rezonabil. Reducerea termenului de aprobare a unui act adițional de modificare a condițiilor contractuale. Crearea de helpdesk-uri în fiecare județ, pe lângă sau în cadrul unei structuri de tip public-privat, publicarea de răspunsuri în maxim 3 zile de la postarea unei întrebări. Și ar mai fi multe de spus, domnule ministru. Doamnelor și domnilor colegi, cu toții avem datoria, putere și opoziție să facem din accesarea fondurilor europene un succes al României, un pas mare spre acea Românie pe care cu toții ne dorim, o Românie europeană care să fructifice la maxim această oportunitate. Așa că, domnule ministru, ne dorim de la dumneavoastră să vorbiți mai mult, mai puțin și să faceți mai mult pentru acest domeniu. Nu vreau ca acest domeniu vital pentru România să rămână doar o fata Morgana, iar dumneavoastră, domnule ministru, să fiți zmeul cel rău. Pentru că ar însemna că românii vor trăi o poveste cu final nefericit, ceea ce se preconizează astăzi. Mulțumesc!